țărit. E o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum îndepărtări albastre, iar raza ei abia acum lucidă în noastre. Icoana stelei ce-a murit, în cer se suie, era pe când nu s-a zărit. Azi o vedem și nu e. Vă spunem bună ziua și bine ați venit la spectacolul literar-muzical dedicat aniversării acelor 173 de ani a marelui poet Mihai Eminescu. Data de 15 ianuarie, zi în care s-a născut marele poet Mihai Eminescu, este marcată în Republica Moldova ca zi națională a culturii. De ce a fost aleasă ziua lui Eminescu drept ziua culturii naționale? Poate pentru că el e cel care a spus că Teiul e sfânt. El e cel al cărui nume nu se cade să fie luat în deșert. Poate că prezintă omul de plin al culturii românești. Sau poate că niciodată nu e prea mult să-l recitim pe poetul, prozatorul, dramaturgul, ziaristul și gânditorul Mihai Eminescu. Cu un omagiu de deschidere a sărbătorii dedicat marelui poet, ne vine poetul sorocean Petre Popa, Teatrul Beniamin Apostol din orașul Soroca. Onorat public, bună ziua, la mulți ani și dacă ne amintim de zicerea lui Mihai Eminescu, care zicea că națiunea trebuie simțită cu sufletul, nu rostită cu gura, sau nu numai rostită cu gura, așa zic și eu, aduc calde, sincere felicitări celor care se simt partea culturii acestui neam. Vă doresc curaj, vă doresc sănătate și vă doresc să căutați mai adânc rădăcinile pentru ca să știm unde să turnăm apa pentru ca să crească stejar. Cine ești tu, Eminescule? S-a întrebat chiar Eminescu într-un manuscris. S-a întrebat chiar Eminescu într-un manuscris. Cine ești tu, Eminescule? Cine sunt eu? Eu sunt o ocazie a crimei, un vistiernic al răutăților, păcătosul păcătoșilor, iar numele meu avar. Numai că numele ăsta nu spune nimic, părinte. Nu înseamnă că am negoțătărit cu sânge omenesc. Nu înseamnă că am fost fur de morți. Nu înseamnă că am fost fără niciun respect, fără nicio lege. Eu pun destinul acestei luni într-o inimă de om. Eu nu exist. Sufletul lumii este eu. Fără eu nu există timp, nu există spațiu, nu există Dumnezeu. Dumnezeul, el e pretutindeni, el are timpul, spațiul, el dispune de întreaga energie a Universului. Fără timp, fără ochi, nu-i lumină, ochiul e lumina, auzul e cântecul, fără auz, nu-i cântec.
Euul e Dumnezeul. Omul reflectă în mintea sa toate calitățile lui Dumnezeu. Națiunea mea e lumea. Cum fără eu nu există Dumnezeu, așa fără națiunea mea nu e lume. Ce-au fost românii pe când eu n-am fost? Ce vor fi ei când eu nu-i mai fi? Un ce? Fără cap. Un cap. Fără zenit. Menirea noastră, a noastră, a tuturor, e să ne căutăm mereu, mereu, pe noi înșine. Mihai Eminescu. Și desigur, e și timpul nostru să ne întrebăm, cine-i domnul Eminescu? Fii atent, n-am zis a fost, că în lumea lui trăiesc cu eu ca om ce-și vrea un rost. E un domn ce atâtea lucruri le-a făcut să nu mai moară. Doina, munții, rămân scuturi în străvechea noastră țară. El a fost un om cu toate câte omului sunt scrise, dar poet. În miez de noapte, steaua neamului aprinse. Și de atunci lumina-i lină peste un popor coboară și căldura ei divină mângâie și înfioară. Fruntea-i ține ca Atlantul să nu cadă pe noi cerul când nu poți găsi cuvântul ce exprimă adevărul. Eminescu-i tot ce am. E simbolul după care poți distinge un vrednic neam din mulțimea de popoare. Cine este Eminescu? Cred că mulți s-au întrebat, mai ales cei care îl iubesc, dar de ce încă n-au aflat. Toți acei ce simt privirea peste codre și cetăți, frumuseți cum nicăierea nu găsești în alte părți. Toți acei ce simt suflarea peste neam când dă îngheți, ori le aduce în visuri marea ce se zbate în alte părți. Toți cei aud rostirea limbii noastre cea română, sfântă ca dumnezeirea, și în țara lor stăpână. Toți acei ce își măsoară gândul, fapta, dorul, glasul și iubirea pentru țară, măsurându-și cu el pasul. Cine este Eminescu, mă întreb din nou, copile? E un pom în care cresc cu slovele ca în psaltire. Mie îmi pare și mai simplu, zise un copil firescu. El, ce-a fost redactor la Timpul, ne-a dat timpul Eminescu. Eminescu. Versuri Mihai Eminescu. Muzică Ion Aldea Todorovici. Interpretează Inga Rotari, studioul Golden Star. Știe ce
Când amintirile de Mihai Eminescu, recită Mihalaș Axenia, clasa 11F, Liceul Teoretic Constantin Stere. Când amintirile de Mihai Eminescu, când amintirile în trecut încearcă să mă cheme, pe drumul lung și cunoscut mai trec din vreme în vreme, deasupra casei tale ies și azi aceleași stele ce au luminat atât de des înduioșării mele, și peste arbori răsfirați răsare blânda lună ce ne găsea îmbrățișați șoptindu-ne împreună. A noastre inimi își jurau credință pe toți vecii, când pe cărări se scuturau de floare liliecii. Pututa oare atâta dor în noapte să se stingă, când valurile de izvor n-au încetat să plângă, când luna trece prin stejari urmând mereu în caleș, când ochii tăi tot încă mari se uită dulci și galeș. Cu mine zilele ți-adaugi, recită Vlada Lupu, Colegiul Pedagogic Mihai Eminescu. Cu mâine zilele ți-adaugi, de Mihai Eminescu. Cu mâine zilele ți-adaugi, cu ieri viața ta o scazi. Și ai cu toate astea în față, de-a pururi, ziua cea de azi. Când unul trece, altul vine, în astă lumea îl urma, precum când soarele apune, el și răsare undeva. Se pare cum că alte valuri cupur mereu pe celași vad. Se pare cum că-i altă toamnă, ce-n veci aceleași frunze cad. Înaintea nopții noastre umblă crăiasa dulcii dimineți. Chiar moartea însăși e o părere și un vestiernic de vieți. Din orice clipă trecătoare, ăsta adevărul înțeleg, că sprijină vecia întreagă și învârte universul întreg. De aceea zboară anul acesta și se cufunde în trecut. Tu ai și acum comoara întreagă ce-n suflet pururi ai avut. Cu mâine zilele ți-adaugi, cu ieri viața ta o scazi, având cu toate astea în față, de-a pururi, ziua cea de azi. Priveliștele sclipitoare, ce-n repezi șiruri se deștern, repauză nestrămutate, sub raza gândului etern. Eminescu-i tot ce am mai sfânt. Versuri, Ilie Zeghea. Muzică, Mihai Ungureanu. Interpretează Ionela Sârbu, ansamblu Bujorei, conducător Tatiana Bujor-Rudei.
melancolie. Recită Vițalai Andreea, clasa 12F, Liceul Teoretic Constantin Stere. Părea că printre nouri s-a fost deschis o poartă prin care trece albă a nopții, regina nopții moartă. O, dormi în pace printre făclii o mie și în mormânt albastru și în pânze argintie. În mauzoleu-ți mândru al cerurilor arc, tu adorat și dulce al nopților monarc. Bogată în tinderi stă lumea împrumuroacă, ce sate și câmpii cu un luciu văl îmbracă. Văzduhul scânteiază și ca un secuvar ating lucesc zidiri, ruine în câmpul solitar. Și țintelimul singur cu strâmbe cruci vechează, o cucuvaie sură pe una se așează. Clopotnița trosnește și în stâlp izbește toaca, și străveziul demon prin aer când se treacă atinge încet arama cu zinții aripei sale, de auzi în ea un vaier, un aiurit de jale. Biserica în ruină stă cuvioasă, tristă, pustie și bătrână, și prin ferestre sparte, prin uși, țiuie vântul. Se pare că vrăjește și că-i auzi cuvântul. Năuntrul ei pe stâlpi, pereți, iconostas, abia conturi triste și umbre au rămas. Drept preot, toarci un greier, un gând fin și obscur. Drept dascăl toacă cariul sub învechitul mur. Și când gândesc la viața, îmi pare că ea cură, încet repovestită de o străină gură, de parcă n-ar fi viața, ca și când n-aș fi fost. Cine e acel ce-mi spune povestea pe de rost? Ne-mi țin la el urechea și râd de cât de ascult, că de dureri străine parcă am murit de mult. Odă în metru antic, versuri Mihai Eminescu, recită Cioca Rada, clasa 9, Liceul Teoretic Petru Rareș. Nu credeam să învăț, a murit vreodată. Pururi tânăr, înfășurat în manta, ochii mei înălțam visători la steaua singurătății. Când odată tu apăruși în cale, suferință tu, dureros de dulce, până în fund băui voluptatea morții neîndurătoare. Jalnic arde viu, chinuit ca Nesus, ori ca Hercul înveninat de hainai, focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. Dar meu propriu vis mistuit mă baiet, pe-al meu propriu rug mă topesc în flacări. Pot să mă reînviu luminos din el ca pasărea Phoenix? Piară-mi ochii turburători din cale, vin-o iar în sân, nepăsare tristă, ca să pot muri liniștit pe mine, mie rădă-mă. Ochii tăi iubiți, versuri Mihai Eminescu, muzică Eugen Doga, interpretează Bogdan Tomac, formația Olhiunia, conducător Valeriu Ceban. Melucit până ieri.
păduri, drăgălași, vină din păduri, umbră din povești, glas al dulcei guri, unde ești? Doresc eu ție, dulce Românie, recită Purice Anastasia, clasa a 8-a, gimnaziul Dumitru Matkovski. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, de Mihai Eminescu. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor, brațele nervoase, arma cu tărie, la trecutul mare, mare viitor. Fiarbă vin în cupe, spumege focalul, dacă fiți mândri, asta le notresc, căci rămâne stânca, deși moare valul. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Vis de răzbunare, negru ca mormântul, spada ta de sânge, dușman fumegând, și deasupra idrei fluture cuvântul, visul tău de glorii, falnic triumfând. Spună lumii large steaguri tricoloare, spună ce poporul mare românesc, când s-aprinde sacru candid ai vâlvoare. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor, fiii tăi trăiască numai în frăție, ca a nopții stele, ca a zilei zori, viață în vecie, glorii, bucurie, vis de vitejie, suflet românesc, arme cu tărie, glorii, bucurie, dulce Românie, asta ți-o doresc. Singurătate, versuri Mihai Eminescu, recită Dodița Ina, teatru dramatic Prometeu, regizor Iurie Babi. Cu pierderele lăsate, șed la masa mea de brad. Focul pâlpâie în sobă, iar eu pe gânduri cad. Stoluri, stoluri trec prin minte dulci iluzii. Amintiri trăiesc încet ca greieri printre negre, vechi zidiri. Și cad grele, mângâioase și se sfârmă în suflet trist. Cum în picuri cade ceara la picioarele lui Crist. În odaie, prin unghiere s-a făcut păienjeniș, iar în cărțile prin bravuri umblă șoaricii furiși. În această dulce pace îmi ridic privirea în pod și ascult cum învelișul de la cărții mi le rod. Ah, de câte ori voit am ca să-mi spânzor lira în cușul în capăt poeziei și pustiului să pui. Dar atunci, greieri, șoareci, cu ușor măruntul mers readuc melancolia-n, iar ea se face vers. Câteodată, prea ararea târziu când arde lampa, inima din piept în sare când aud cum sună cleampa. Este ea, deșeartă acasă dintr-o dată îmi pare plină. În privazul negru al vieții ea e o rază de lumină. Și mi-e ciudă, cum de timpul să mai treacă se îndură, când eu stau șoptind cu dragă, mână în mână, gură în gură.
Glosa. Versuri Mihai Eminescu. Recită Marius Trulea. Clasa 11-a, Liceul Teoretic Ion Creangă. Vreme trece, vreme vine, toate sunt vechi și nouă, toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val, cavalul trece. Te îndeamnă, ce te cheamă, tu rămâi la toate. Multe trec pe dinainte, în auz ne sună multe. Cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când cu zgomot te deșarte, vreme trece, vreme vine. Nici înclină e limbă rece acum până gândirii, înspre clipă ce se schimbă pentru masca fericirii, ce din moartea ei se naște. Și o clipă ține, poate, pentru cine o cunoaște, toate zveci și nouă, toate. Privitor ca la teatru, tu în lume să te închipui, joace unul și pe patru, totuși tu ghicive echipui. Și de plânge, de se ceartă, tu în colț petreci în tine și înțelegi din al lor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt a filii două fețe. Vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce-a fost, ori o să fie, în prezent le avem pe toate. Dar de-a lor zădărnicie te întreabă și socoate. Căci acelorași mijloace se supun câte există și de mii de ani încoace lumea veselă și tristă, alte măști, aceeași piesă. Alte guri, aceeași gamă, amăgit atât de desea. Nu spera și nu ai teamă, nu spera când vezi mișei la izbândă făcând punte, te-or întrece nătărăi chiar de-i fi cu stea în frunte. Teamă n-ai că te vor iarăși între dânsii să se plece, nu te prinde lor, tovarăș. Ce e val, cavalul trece. Cu un cântec de sirenă, lumea întinde luci în mreje. Ca să schimbi actorii în scenă, te umbești și te învârteje. Tu pe alături te strecoară, nu băga nici chiar de seamă. Din cărarea ta afară, de te îndeamnă, de te cheamă, de te ating, să fieri înlături. Te hulesc să taci din gură, ce mai vrei cu atale sfaturi, dacă știi a lor măsură. Zică toți ce vor să zică. Treacă în lume cine trece. Ca să nu îndrăgești nimica, tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă, de te... Stop. Dor de Eminescu. Versuri Adrian Păunescu. Muzică Alexandru Zărnescu. Interpretează Anatol Rudei. Mușcarea dorului de absolut.
este chipul infinitului din nou, din nou. Noapte, ori la răsărit de soare, stinge-mi sor ochii mie tot deasupra cărții sale. Am să ajung atunci, poate, la mijlocul ei aproape și să nu mi închideți cartea ca perecile împleoape, să o lăsați așa, deschisă, ca băiatul meu, ori fata, să citească mai departe ce n-a dovedit nici tata. Iar de n-o să audă dânsii al străvechii slove bucium, așezați-mi-o ca ternă cu toți codrii ei în zbucium. Aici spectacolul muzical-literar dedicat marelui poet național Mihai Eminescu,
a luat sfârșit. Vă mulțumim pentru atenție!